Haideți să vă arăt cum se face o încălzire scurtă, eficientă, care trebuie făcută înainte de a începe orice exercițiu fizic acasă sau la sală. Nu durează mai mult de 1 minut jumate, 2 minute. Eu vă voi arăta varianta scurtă în care vă voi explica numărul de repetări. Fiți cu ochii pe mine. Alergare pe loc, mișcăm brațele și picioarele, braț-picior opus, 10 secunde. Apoi alergare cu genunchii sus, încă 10 secunde. Călcăiele la șezută, încă 10 secunde. Și jumping jacks, 20 de repetări. Apoi avem câteva aplecări. Punem mâinile în zona tâmplelor sau la ceafă, ducem fesierul înapoi, pieptul către sol, stăm o secundă acolo și revenim. Coborâm ușor, stăm puțin acolo și revenim. 10 repetări. Apoi avem genuflexiuni. Mâinile în față, ducem fesierul înapoi și îndoim genunchii. 10 repetări. Apoi avem un pas fandat înapoi, picioarele sunt puțin depărtate, piciorul din față pe toată talpa, cel din spate se duce pe vârf, genunchiul cât mai aproape de sol, coboară drept. Avem trunchiul puțin aplecat, abdomenul încordat. 10 repetări, câte 5 pe fiecare picior. Și finalizăm jumping jacks. 20 de repetări. Dacă vei face genul ăsta de încălzire, înainte de a face orice exercițiu, indiferent că ești la sală sau acasă, vei diminua șansele să te accidentezi foarte, foarte, foarte mult. Ai grijă de tine, sănătatea ta e pe primul loc, dar fă și mișcare. Ai o zi frumoasă și ne vedem cu următorul videoclip.